Salut, dragi prieteni! Eu mă numesc Alexandru, sunt agent imobiliar. Astăzi am decis să vă arătăm un apartament într-un complex cu 6 etaje, dintre care 5 sunt locative. Suprafața totală este de 75 de metri pătrați, format din 2 dormitoare, un living, bucătărie și camera de baie. Aici este living-ul, este intrarea. La intrare este și un dulap mare ce se deschide cu uși pe rotile. Aici se află un șemineu care este electric și dă și căldură. Acesta este unul din cele 2 dormitoare. Este destul de comod, este spațios, are și un dulap foarte mare unde încap toate lucrurile proprietarilor. Aceasta este camera copiilor, este făcută după un design extraordinar, cu niște culori foarte atrăgătoare și liniștite. Aici este un balcon mic cu privire la suburbiile orașului. Aici este bucătărie, este spațioasă, este mobilată și dotată cu toate necesarele, luând de la plită de aragaz, cuptorul cu microunde, frigiderul și mobilierul care este amplasat aici. Camera de baie este spațioasă, dotată cu bideu, wc, cadă cu jacuzzi și deja un lavoar destul de drăguț. Aici este terasa, intrarea este din antreu. Apartamentul fiind într-o zonă ecologică, avem și o vedere panoramică spre suburbiile orașului. Apartamentul este dotat cu condiționer, mobilier de calitate și tehnică. În antreu este și un televizor LED ce rămâne în piața apartamentului. Am ajuns la finele prezentării și am dorit să facem niște totaluri. Apartamentul rămâne în starea care o vedeți, are o reparație individuală, are șemineu dotată cu toată mobila și tehnica necesară. Vă așteptăm în apartamentul familiei dumneavoastră.